Această hartă rotundă, tipărită la lion, este o fereastră către felul în care oamenii din Evul Mediu târziu își imaginau lumea, exact în pragul marilor descoperiri geografice. Publicată cu un an înainte ca Columb să ajungă în America, această hartă ignoră complet realitățile geografice, realități care aveau să fie descoperite. Ea este o capodoperă a tradiției medievale creștine. Harta este de tipul TNO, cu Ierusalimul în centrul lumii și Orientul, adică Asia, în partea de sus. La marginea de sus a hărții, dincolo de Asia, este ilustrat Paradisul, înfățișat ca o grădină cu ziduri din care izvorăsc cele 4 râuri ale lumii. Este o reprezentare geografică a credinței, nu a realității fizice. Această hartă este extrem de importantă, fiind una dintre primele hărți tipărite, care încearcă să reprezinte forme de relief și țări în relație una cu cealaltă, păstrând în același timp o imagine teocentrică a Universului. Până data viitoare, când deschidem o nouă filă din arhivă, nu uita, trecutul nu moare niciodată, doar așteaptă să fie descoperit.